Bună ziua, doamnelor și domnilor, iată-ne la un nou clip de pe acest canal. Astăzi vom călători puțin în timp și vom prezenta o mașină emblematică pentru cultura americană. Astăzi vom prezenta un Chevrolet Bel Air din 1957. Vizionare plăcută! Acest Chevrolet Bel Air a fost produs în anul 1957. Modelul prezentat este propulsat de un motor LS1 V8, ce produce aproximativ 300 de cai putere, legat de o cutie de viteze automată cu 4 rapoarte. Procesul de restaurare a durat aproximativ 12 ani și a constat în reconstruirea generală a mașinii. Au fost adăugate un sistem de frânare foarte performant cu discuri pe toate cele patru roți, un diferențial autoblocant, geamuri electrice, aer condiționat și servodirecție. Producția acestui model s-a oprit în anul 1980, ceea ce face ca această mașină să fie una foarte dorită de orice pasionat. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita de un like, un share și un subscribe pentru mai multe videouri cu mașini de genul.